Totul bine și frumos până ne-a pușcat o roată de la trailer. Vă dați mea, uite cum arată. Eu n-am mai văzut în viața mea o roată atât de pușcată. Și am golit camioneta ca să putem desface și să schimbăm roata. Deci suntem în drum spre munte, unde o să mergem să construim casă și a trebuit să apelăm la această camionetă Chevrolet cu remorca după ea, pentru că ce aveam noi agățat de duba noastră, remorca asta are o problemă cu axul, am făcut pană, am rezolvat tot, are axul puțin strâmb și nu mai putem să ne riscăm, e greutate foarte mare și ar fi trebuit să fim aproape de locație, pentru că suntem plecați de la 6, însă este ora 1 aproape și noi suntem încă niciun sfert din drum n-am făcut și a trebuit să mutăm toate lemnele, toate materialele pentru casă în remorca asta. Dar slavă Domnului că suntem bine, că am reușit. Suntem aici în vestul sălbatic, acolo celelalte dube, Stălică și toți ceilalți care am încărcat-o și ne pregătim să plecăm. Domnul să fie lăudat și să fie cu noi. Deci suntem într-un supermarket și după o zi în care călătorim de câte ore? Vai, foarte multe, prea multe. 6 dimineața am pornit. Și acum e 9 seara. 9 seara, Mai e rău ca de și bine. zborul ăla păstă. Dar gen vă vi frică? Pe drum v-a fost frică pe acolo pe curbe, că dacă o să ne oprească? Că știți că pe aici suntem în zona în care o să poată să ne oprească oricând. Știu, dar nu am văzut. Nu era nimeni. Mă tot gândeam. Da, și eu mă tot Cum ar gândesc. fi? Și eu mă tot sper să nu ne oprească nimeni. Vreau să ne oprească. Nu e neapărat. Poți să te și lasă să treci. Aleluia! Am ajuns și noi? Deci, în noaptea asta o să dormim aici, care e, nu știu ce e asta, o cabană. Mai avem până la biserică, doar că nu putem merge în continuare, că e prea periculos prin pădure. Și ne-am oprit să dormim, nu știu, habar n-am acum cabana asta, m-am trezit și mi s-a zis că dormim aici. Câte trebuie să încăpem în camera asta? Deci, băieții dorm pe masă, că e mai bine așa. Timi, ești pregătit dacă picați noaptea de pe masă? De safety-ness. Și care dormiți? Voi, Patu, cu Beni și cu... Eu dorm cu Teo și Alex acolo cu Beni. Wow, sper să nu picați noaptea. Bună dimineața, cam așa se prezintă orașul. Am venit într-o bodegă să mâncăm burrito și am umplut efectiv toată locația lor. Burritos de bună dimineața. Nu-i rău. Carne, cartofi și ou. Dar mai mergem pe mai. Și am ajuns și la biserică, cam așa arată biserica jos. Aici este ceva bucătărie și sus unde dormim. Aici o să dormim, pe jos. Acum am primit o salteluță, să o punem sub salteluțe. Când te uiți pe geam, pare așa cald și frumos afară. Și de fapt, e mucho frigo. Și aici să construim casa, fundația. It's Mario! O parte din echipă am rămas la biserică ca să punem rigips aici și să îi ajutăm. Ai mai pus rigips, Jessie? Niciodată. Eu am mai pus cu tata. Mi-a aștept să punem. Merci,
Hai că facem progres. Ula-la! Ce bucătărese frumoasă avem! You don't sit down, I'm going to take the food away from you. Sit down. Shut up. Taci din gură. Nu taci din gură, tu. Make a wish. Aici nu avem semnal, dar am dat de internet de la o școală, așa că de dimineață am profitat puțin de el și după aia am făcut o plimbare de vreo 10 minute până la căsuța unde o construim și am început să ridicăm pereții. Primul perete! Bună dimineața! Am ridicat în 5 minute toți pereți pe care i-am făcut ieri și acum toată lumea trebuie să țină de ei că urmează să vină cu ele și ciocanele ca să putem să le batem. Arată foarte drăguț. Dacă nu avem scară, ne descurcăm cum putem. Eu sunt responsabilă de tăiat vata. Una normală! Doi normală! Bine! Deci, un verde turbat, frate! Să se vadă de la distanță, nu, fetelor? Se vede că s-a construit ceva aici. Cred că de asta. Vă dă calculele! Vă dă calculele! Că mergem bine, mai avem puțin. Doar camera aia. Bravo, Jessie! But their house. Well, we can the one in Turkey 3. But in reality, două. Din care am făcut minimum. Well, the fifth. Cu pic. Asta e gata. Șoric chips. Mie mi se pare foarte bun. Pune și mie un pic de picant aici. Where is the microphone? Here. Oh, it's here, right? You heard me? Yeah. Zi, taci din gură. Touch singular. Yeah, it's correct. Almost. What is almost? I Taci say din gură. touch singular. Yeah. Yes. I say it. Tu sunt femei. Touch singular. No, but I am a woman, you're a man. Eu sunt bărbat.
Eu sunt bărbat. Duolingo being like, Eu ești bărbat. tu ești. Eu sunt bărbat, tu ești femeie. Tu ești femeie? Tu ești femeie? Tu ești bărbat. Bravo. Eu sunt bărbat. Da. Tu ești femeie. Da! Woohoo! Seara am încheiat-o cu niște discuții în jurul șemineului. Deci n-aveți idee cât de frig era noaptea. Nu mai știam cum să ne mai îmbrăcăm și să ne mai înfofolim. Ia-l pe ăla primul. Ba nu, mai bine în asta, că e mai strâmt. O nouă zi, o nouă distracție. Se chituiește. Almost done. Băieți, mai fac acoperiș. Hai să vedem când vor pe acoperiș. Treabă bună, treabă bună! Ultimele detalii de la casă. Căsuța noastră! Papa, what do you think that we finished the house? It's not really finished though. Sasa, what do you think? The house? Really nice. Jesse, what do you think about the house? Pretty good. Anna Ruth, Huh? what do you think about the house? We built the house. That's what you think about it? It's good because we built it. What do you think about the house? I think it's such a beautiful house. I think you guys did such a great job. And I think that is such a blessing and a testimony of the faithfulness of God. Aici e momentul dedicării casei acestei familii. Lord, I pray for a new season in this family life, Father. I pray, Holy Spirit, fill every room. Fill this place right now in Jesus' name. Am terminat! I really like your message. Poze, poze, toată lumea poze! The plan for today is to finish! Mi se pare incredibil cum spală hainele. Efectiv, așa spăla bunica când era mică. Wow! Altă viață! Sigur o să reușești, Andrew! We're almost there. Okay, maybe if I go on this side. Esto es peluculoso. Am sărbătorit finalizarea casei la o cascadă. E view perfect. Wow, ce cascadă! Bine, Mateo! Nu avem voie să fumăm aici lângă cascadă, dar avem voie să facem grătar. Dos tomates. Las, fetelor! Le burger! Nu, ieșim în camera aia mică.
Ne-am închis pe din afară în biserică. Ultima zi. Que lo cumpla, Oscar. Que lo cumpla feliz. La casa. E acolo. Poze, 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 faceți poze. Băieții, they get a special ride down. Și eu vreau cu aia. Vamos! Faci frumoasă! Wow, ce mare! Foarte frumos! Așa, să fac o coadă de... Ce bună e! De Masterchef, ne dă indicații. Amin! Care îmi recomanzi? Nu știu, I've never been here. And why do you know? How do you know it's really good? Because my mom says so. Oh. Ai, ai, ai. Dai o notă la înghețata ta. 8,5. Și a ta? 6. A ta? Pentru ce mi-am luat e chiar bun. E un 9. Ne rugăm Domnului să avem apă cât de cât normală. Unde facem duș? Stai să întorc camera. Aici e la biserică și noi mergem la baie acum. La baia publică unde merg toți oamenii. Păi na, să nu mai speli și pe asta. Uite aici la Damaț. Ai murit? Am înghețat creierul. Și ne-ai făcut și pe cap. Nu pot, e mai rece ca în râu. What? Totally different vibe. Am venit să mâncăm. Unde suntem? La un orfelinat și ne-am făcut de mâncare. Un lipi cu fajitas, cu sosuri picante și cu salată. Ce bine arată! Maybe it's hard in the school to learn all the stuff. Tal vez es un poco difícil en la escuela aprender todas estas cosas. But it will help you in life. Pero te ayudarán en la vida. Even the math. Incluso las matemáticas. And believe in God with all your heart. Cree en Dios con todo tu corazón.
bun. Foarte faină școala. Let's go and touch the wall. Look. Băgați mâna! Am luat aerul din America. Ai băgat și tu mâna, Jessie? Am băgat mâna. America. Cum e aerul din America? E diferit, stai. La vida ya. The air. Yeah. It smells like a rich. Smell like here. It smells like a wealth. Nu atinge. Dar le puteți atinge, mă. Zice, Deci apusul din seara asta a fost genial. Ador. Seara am mers la un grup de casă din cadrul bisericii unde am povestit o grămadă, am avut burgeri foarte buni. Qué difícil no poder dar un paso a una relación nueva. Altă zi, altă slujire în biserică. Bravo! Timi. Next level. Hai că mai avem un pic și gata. Bă, nu mai fost de asta așa curată. Bravo, gașcă. Bravo, echipă. Chiar dream team. You miss a spot. Cu scară frumos până sus. Nu se joacă băieții. The mega church stuff. Trecem strada ilegal. Nu trecem, că ne oprește poliția. Ne oprește poliția? Ah, ce drăguț. El meniu. Ultima seară cu toată gașca. E bună. O falta. No volverá. Cri. Ați luat orez cu lapte? Zi, vezi, ia un test, vezi dacă e bun. Papan, cum te sentís? Cum te sentís? Mă simt? Simt. Cum? Bine! Wow, ce-am primit! Taco! Go! Ei! Alegría! E bun? Foarte! Să se mănâncă frumos! Ce vrei să faci o poză cu scaunul? Vezi, lucește? Lucește. O să fie doar de ele. Mexico! Plecăm! Jessie, ești gata de plecare? Sunt! Se vede că ai fost în vacanță. În misiune, scuză-mă. Scuze eu. Mexicanca noastră, fii atent ce... Vamos! ¿A dónde? A România! Acasă. Bye! Bye!
Zlatan. Muy bueno. Muy rico. This looks so ghetto. Rai, unde ne-ai adus? Vamos. Let's go. Oh, that looks good actually. Hola. Welcome to Rice Cafeteria in the middle of the ghetto, but inside so pretty. Yes. We arrived home! Tu casa is mi casa? Aww, so cute. So sweet. Yeah. Hai, te rog. Tata Dumnezeu, mulțumim pentru noștile mâncare. Avem un zmor și mulțumim. În numele lui Hristos Iisus. Amin. Amin. Tacos. De papa con chorizo y huevo. Ay, no, ya chocó alguien en un río. Hola, la. ¿Qué? ¿Cómo ellas quieren? Cam așa se stă la graniță cu Statele Unite. Mi-au pus câteva întrebări, dar am trecut cu bine și am prins un răsărit așa de fain pe partea cealaltă de zid. So pretty! What happened? Business class, guys. Business class. The Lord is good. They give them business class. Yes. God is good. Because they don't have space. Oscar, you get to sit there. La